Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului, pentru că este o vorbă celebră prin care se spune omul sfințește locul. Ei bine, fiecare om, practic, produce anumite modificări, adaptează spațiul în care locuiește, astfel încât acesta să fie în conformitate cu nevoile și dorințele proprii. Deducem practic de aici că locuința sau casa noastră reprezintă o extensie a propriului nostru sine, da? A propriei noastre identități, dacă vreți. Așa că, pornind de la această premisă, voi folosi astăzi, în materialul de astăzi, casa sau locuința noastră ca unealtă în procesul de autocunoaștere, mai ales pentru aceia care nu reușesc să-și deslușească tiparul inconștient al propriilor procese interioare, al propriei reactivități la lumea exterioară și să descopere mai multe despre ei înșiși, privind casa ca pe o oglindă a sinelui propriu. Totodată, vreau să aduc o clarificare importantă la început de material. Voi face referire la locuință sau casă folosind fix acești termeni, indiferent că este vorba despre o vilă, indiferent că este vorba de un conac, indiferent că este vorba de o rulotă, indiferent că este vorba de o baracă, indiferent că este un apartament sau o garsonieră de bloc, indiferent că este un cort, da? Spațiul pe care tu îl ocupi, spațiul pe care tu îl sfințești este considerat în acest material locuința ta. Totodată, încă o precizare, nu contează gradul de proprietate pe care tu îl ai asupra acestei locuințe. Luăm în analiză spațiul pe care tu îl locuiești, indiferent că ești în chirie, plătitor de chirie sau este proprietate personală, da? Pentru că, pentru aceia dintre voi care locuiți în chirie și o să spuneți, bine, dar eu în casă am lucrurile proprietarului, că nu prea sunt lăsată să fac modificări, vă spun că la nivel inconștient, din sumedenia de locuințe pe care le-ați fi putut găsi și în care ați fi putut să locuiți, energiile, universul sau cum vreți voi să numiți, eu vă spun că voi înșivă sau sinele vostru superior v-a făcut să vă potriviți la țanc cu locuința în care vă aflați. Toate elementele care se spune că ar aparține proprietarului, că nu sunt ale voastre, de care vă deziceți și nu le considerați ca fiind parte integrantă din descrierea personalității voastre, vă spun de acum, sunt elemente ale inconștientului vostru. În mod inconștient voi ați ales ca acea locuință să fie aglomerată, ca acea locuință să fie frumos mobilată, ca acea locuință să fie nemobilată, ca acea locuință să fie frumoasă, ca acea locuință să fie sufocantă, da? În mod inconștient voi ați ales asta, deci aceea reprezintă latura inconștientului vostru, a lucrurilor pe care le refuzați sub orice preț să le vedeți, proiectându-le la exterior, împingându-le pe fața celuilalt. Practic, casa sau locuința ta este spațiul pe care îl ocupi, spațiul pe care îl personalizezi după bunul tău plac, dar totodată și lucrurile pe care te înconjoară, fie că ți aparțin, fie că nu, pentru că toate aceste lucruri reflectă alegerea pe care tu ai făcut-o să fii în acel spațiu. O alegere la nivel spiritual, la nivel energetic. Fără să mai pierdem foarte mult timp cu introducerea, haideți să intrăm în subiect și să vă spun cum reflectă casa personalitatea voastră. Am venit pentru această prezentare cu câteva fișe în carioca. Prima fișă în carioca arată așa. Aici este omul, ece omo, și aici este casa, ece casa, da? Fiecare dintre aceste elemente vor fi analizate în paralel. Omul, în această lume, când se naște ca un boț cu ochi, are o existență proprie și are o existență socială. Avem practic un exterior și un interior. Avem o relație cu ceilalți și avem o relație cu noi înșine. La fel și locuința noastră. Locuința noastră are o fațadă, un exterior și are un spațiu interior. Interiorul reprezintă, și am notat aici, reprezintă cum te simți tu, da? Când vorbesc despre interiorul meu, sunt sentimentele mele, emoțiile mele, principiile mele, valorile mele, credințele mele, părerile mele, etc. Așa că reprezintă cum mă simt eu. Iar ceea ce arătăm la exterior ca oameni este masca noastră socială, persoana, identitatea noastră sau pentru casă gardul vopsit, da? Afară vopsit gardul, înăuntru leopardul. Așa că exteriorul reprezintă cum te prezinți la exterior, cum ai vrea să fii perceput de ceilalți, cum ai vrea să te vadă restul lumii. Și aici este exercitată mai mult sau mai puțin o nevoie de control a fiecăruia. Unii își controlează foarte bine fațada, alții lasă să transpară elemente din interiorul ei.
Și acum spuneam eu, nu faceți nicio diferență între statutul și grandiozitatea fiecăruia în funcție de statutul financiar, da? O să spuneți acum, da, dar ăla de la casă are cum să-și modifice exteriorul casei pentru că îi poți vedea pereții, îi poți vedea, dar la bloc nu prea ai ce să modifici pentru că totul este standard. Ei bine, și aceasta este o alegere, dar la bloc fațada sau exteriorul locuinței voastre poate fi considerat tot ceea ce se vede pe geam, da? Nu luați lucrurile motamo și încercați să intrați în detaliu să vedeți care ar putea să fie fațada, care este nota mea personală. Omul își decorează balconul într-un fel anume, omul își decorează ferestrele într-un fel anume. Ați văzut că în perioada pandemiei lumea își lipea tot felul de curcubeie pe geam. Altul de Crăciun își pune luminițe fastuoase, altul nu și-o decorează de Crăciun. Unul are perdele care se văd somptuos de la exterior sau candelabre care se aprind și se întrevăd prin fereastră noaptea, alții nu au aceste elemente, da? Deci fereastra poate fi considerată elementul nostru de decor. Orice este la exterior care poate fi decorat într-un fel anume astfel încât să ne arate personalitatea este considerat fațadă, indiferent că ești la rulotă, indiferent că ești la cort, da? Acum, am analizat, practic, fațada. Să pornim de la exterior spre interior, pentru că interiorul este mult mai complex, da? Locuința noastră are un spațiu exterior care reprezintă această fațadă. Și aici, pentru fațadă, am luat eu 3 elemente care să facă diferența, da? Am spus așa, există case cu un exterior deosebit, un exterior aparte. Există case cu un exterior normal, care este perfect încadrat în planul urbanistic, așa cum sunt casele din Grecia, spre exemplu. Nu contează ce statut financiar ai, nu îți poți înălța casa mai mult de un nivel, pentru că primăria a aprobat acest plan ca toată lumea să aibă același nivel la locuințe. Așa că dacă vrei casă supraetajată, n-ai decât să sapi un etaj în pământ, așa că ele sunt puse pe adâncime și nu pe înălțime. La fel, poate că dorești să-ți personalizezi casa într-un fel aparte, dar în Grecia, pentru că standardul este culoarea la exterior să fie alb cu albastru, toată lumea respectă același cadru. Așa că orice alt element de personalizare poate să fie o decorațiune, o atârnătoare, o zângănitoare prin ogradă, copăcei, grădina, cum ți-o amenajezi tu, da? Așa că există acest exterior care indică personalitatea noastră și există practic exteriorul deosebit, exteriorul normal și exteriorul neîngrijit. Pentru exteriorul deosebit am iarăși niște informații. Exteriorul deosebit este caracteristic oamenilor care vor să iasă din tipare. Oamenii care vor să spună ceva despre ei înșiși, fie că vor să controleze opinia celor aflați în afară, fie că nu își propun acest lucru, ci pur și simplu această trăsătură transpare. Sunt unii care vor să controleze în sensul că este o disparare sau o diferențiere foarte mare între aspectul exterior și aspectul interior al casei. La exterior poate părea îngrijit, foarte curat și în interior lucrurile stau alandala, e o dezorganizare, o debandadă totală, da? Și atunci acel om trăiește o dizarmonie, vrea să le arate celorlalți altceva decât este. Iar alții au la exterior ceea ce prezintă și în interior și atunci există un soi de armonie. Omul acela este echilibrat, ce e în gușă și în căpușă, vorba românului, cum este în interior, așa se vede și la exterior. Acela este un om autentic, este conectat, este cinstit, nu vrea să portretizeze altfel gardul față de cum este leopardul din interior. Exteriorul deosebit poate fi unul foarte grandios, care să arate de fapt superioritate. Atunci când, pentru că noi nu trăim în Grecia, când casele noastre sunt ostentative, când casa noastră este ostentativă față de casele vecinilor, atunci înseamnă că clar eu transmit un mesaj. Eu sunt cea mai bogată de pe stradă, eu îmi permit, domnule, să-mi ridic casa asta nerușinată, eu pot să investesc în materiale foarte scumpe, eu îmi propun să fac lucruri mai mari pe care alții nu pot să le facă pe această stradă. Așa că arată pompoșenia, grandiozitatea sau complexul de superioritate, care spuneam eu că nu este altceva decât un complex de inferioritate masculă. Nu pot ieși în evidență prin altceva decât prin modul în care folosesc niște elemente grosiere. După cum vedeți, sunt o grămadă de case poleite și aurite acum la exterior și vreau să să-mi manifest autoritatea și superioritatea față de ceilalți prin aceste elemente ale locuinței mele. Deci, grandiozitate sau superioritate. Totodată, acest exterior deosebit poate fi deosebit pentru că este pictat într-un mod artistic sau se găsesc în curte tot felul de elemente care indică originea
locatarului. Unii oameni păstrează elemente din cultura, din zona în care s-au născut. Unul e bănățean, unul este muntean, unul este nu știu cum, da? Și aduce elemente tradiționale, etnice, folclorice din zona din care se trage, decorându-și propria casă, decorându-și exteriorul locuinței după cum s-a conectat la zona din care provine, da? Ați văzut că dacă mergeți prin zona Sibiului, toate casele au acele ziduri la exterior. Dacă mergeți în Dobrogea, curtea se află în față și casa se află în spate, da? Sau prin mijlocul curții. Dar în regiunea aceasta a Sibiului, toate casele sunt în față, uneori sunt doar fațade, niște ziduri, iar în spate există locuința mascată. Asta indică, practic, că oamenii din regiunea respectivă trebuiau să-și ridice ziduri. Înseamnă că, probabil, era un grad de hoție mai mare. Asta indică sorgintea culturală a clădirii unor astfel de somități, de monștri în față, da? Cel care are curtea deschisă cu garduri firave nu se teme de hoți, nu se teme să fie transparent. Indică transparența, indică, domnule, casa mea este și casa ta, lumea este binevenită oricând, nu trebuie să pun un zid între mine și lumea exterioară. Sunt foarte multe detalii de comentat și să mă ajute Dumnezeu să nu mă pierd în ele, da? Deci, practic, acest exterior deosebit poate fi nu doar unul grandios, dar poate fi unul artistic. Cineva vrea să-și exprime etnia, poate să arate care sunt elementele de cultură din care provine sau poate să arate că este un artist și atunci are zidurile pictate, desenate în mod frumos, sculptate de mâna lui, probabil a vrut să pună amprenta sa personală să se vadă la exterior cum este. În general, acest personaj este în interior așa cum este și în exterior. Pasiunea lui transpare la exteriorul casei, da? Denotă în acest caz foarte multă creativitate sau foarte multă conectare la propriile origini, da? Cineva care se identifică ca fiind din zona Maramureșului, cineva care insistă să-și plaseze Troița la intrare, indiferent că locuiește acum în județul Constanța sau în capitală, da? Trebuie să-și arate originea. Asta înseamnă că este foarte identificat cu acea parte din el însuși. Totodată, există curți sau fațade ale caselor care arată cât de gospodar este locatarul, cât de destoinic, cât de harnic. Curtea este plivită, totul este pus în gradene, grădinițe speciale. Da? Aici sunt trandafiri, aici sunt organizate gladiolele, aici avem pomii fructiferi, dacă este vorba despre curte, sau avem foarte multă structură, foarte multă organizare la exterior. Spuneam eu că acest personaj dorește să arate că este foarte structurat, că are un anumit statut, că este productiv, că este un om de cuvânt, că este un om serios. Că asta se pupă cu ce este în interiorul său este partea a doua, da? Sunt unii oameni care așa cum sunt în interior sunt și la exterior, dar în cazul în care îi pătrundeți în casa acestui om care e foarte structurat și vedeți că are pânze de păianjen, că este mizerie, că totul e o debandadă, că toate lucrurile sunt amestecate la un loc, atunci înseamnă că el încearcă să portretizeze ceva, dar în interiorul său este cam părăsit. Acest om trăiește practic pentru lumea exterioară. Acum, să lăsăm exteriorul deosebit și să trecem la exteriorul normal, cel care intră complet în planul urbanistic, care este complet asimilat, nu este cu nimic deosebit de restul locuințelor. În general, acestea se întâlnesc pe la apartamente, pe la garsoniere, da? Pentru că nu prea ai cum să-ți modifici exteriorul sau să-l personalizezi. Acest exterior normal înseamnă practic că omul nu vrea neapărat să epateze cu ceva, că se consideră un om printre oameni, că este un om de rând. Asta poate să reflecte statutul său financiar sau poate să reflecte propria sa părere despre sine. Eu mă consider un om printre oameni, spre exemplu. Deși am copilărit la casă, mereu am fost atrasă de viața la bloc. Da? Am fost atrasă de viața la bloc aparent pentru căldura care se găsește în toate camerele și că nu mai trebuie să umbli cu cenușă și să faci focul cum era la casă. Dar la nivel inconștient eu am ales să fiu un om printre oameni, pentru că ce mi-a lipsit mie cel mai mult în copilărie a fost să fiu integrată, fiind de o etnie diferită, dar fiind turcoaică printre români. Mi-am dorit întotdeauna să aparțin, mi-am dorit întotdeauna să fiu integrată într-un grup, da? Să fiu asimilată. Tot timpul eram considerată diferită, tot timpul eram considerată deosebită. Asta era părerea mea, probabil colegii mei n-ar spune același lucru despre mine, ar spune, băi, tu ai fost de-a noastră dintotdeauna. Dar sentimentul era acesta în interiorul meu, pentru că îi vedeam că aceștia au sărbători diferite față de ale mele, că eu lipseam la sărbătorile mele când ceilalți mergeau la școală, că atunci când ei mâncau porc, eu nu mâncam porc, etc. Și tot ce mi-am dorit a fost să fiu în rând cu lumea, să fiu în sfârșit ca ei, să nu mai fiu diferită.
să nu mai fiu bruneta cu ochii oblici. Și m-am făcut blondă și m-am aranjat și am zis, domnule, sunt la fel de europeană ca și voi, sunt la fel de român în această țară. Ei bine, acest aspect este reflectat în faptul că acum locuiesc la bloc. Și nici că mi-aș dori să locuiesc la țară. Mi-aș dori să am o casă la țară, dar pe care să o vizitez din când în când, asta așa, ca vacanță, ca side dish, da? Ca un fel de garnitură, dar să nu fie elementul principal. Totodată, mai există încă un tip de aspect exterior al casei și anume aspectul neîngrijit. Acesta poate să simbolizeze două lucruri, poate să simbolizeze nepăsare, indolență, neglijență, omului nu-i pasă de legătura cu ceilalți, nu-l mai interesează, este probabil deprimat, este probabil, nu știu, nu-și mai dorește să se găsească în acel loc, nu-i pasă de comunitatea sau nu-i mai pasă de nimeni, a renunțat practic la această lume sau la identificarea lui în această lume. Asta este pe parte de vibrație mai joasă, să spunem, și pe parte de vibrație mai înaltă. Nu toate casele care nu sunt îngrijite la exterior simbolizează lucruri negative, ci poate să simbolizeze faptul că acest om a investit mai mult din timpul și energia sa în ceea ce ține de interiorul casei. Da? Și aici putem avea un bloc care are tot felul de spărturi la exterior, dar îl vezi ultra amenajat în interior, în cel mai mic detaliu, există foarte multă structură, foarte multă organizare, este decorat în culori foarte vii, este foarte eclectic și așa mai departe. Da? Acel om trăiește în interiorul lui. Contactul cu lumea îl rezumă la minim. Este ca acel artist nebun care se duce doar ca să-și cumpere pensule și culori, dar în rest toată activitatea și-o face acasă. Sau IT-istul care probabil că modifică lumea sau aduce mare profit companiei lucrând la calculator, dar nu prea are legătură cu curtea și exteriorul, ci stă tot timpul conectat la mediul său de lucru. Este cel care e preocupat de o pasiune interioară, da? Și asta nu se mai arată la exterior sub nicio formă, pentru că nu-i pasă de ce crede lumea despre el însuși, el știe cine este în interior. Așa că, iată, interpretările pot fi multiple, dar voi puteți să deslușiți și să le analizați o analiză mai detaliată, da? Mai specifică, că n-am cum să cuprind ce face fiecare om la el acasă. Am terminat acum cu exteriorul, da? Și acum trecem la interior. Interiorul, spuneam eu, că reflectă cum te simți tu. Și aici, să luăm așa un vibe general al casei tale. Cum te simți tu în interiorul casei tale? Cum te simți când intri acasă? De ce vă spun acest lucru? A fost o perioadă în care eu locuiam în chirie și când intram în casă mă simțeam sufocată. Consideram că acel loc este locul în care eu trebuie doar să dorm și îndată ce făceam ochi plecam de acolo. Mă duceam la muncă, petreceam cât mai mult timp pe afară și mă întorceam înapoi doar ca să dorm. Ei bine, și aici am făcut o separare foarte clară despre cum se simte omul la el acasă și am împărțit la fel aceste sentimente în 3 categorii. Cum te simți la tine acasă, practic, reprezintă relația cu tine însuți. La tine acasă te poți simți în 3 feluri, am scris eu aici. Te simți slugă, că deretici într-una, că trebuie să faci tot timpul modificări în casă, că tot timpul trebuie să faci curățenie, că trebuie să organizezi, că trebuie să cureți, să ștergi, să scuturi, etc. Și te simți ca o slugă, ca o carmensita, ca o servitoare hispanică în casa ta. Este valabil mai mult pentru femei, dar este valabil și pentru bărbați, tot timpul cei care fac reparații, cei care șterg, cei care tot timpul deretică prin casă, care nu-și găsesc liniștea, nu se pot așeza în canapea să se relaxeze. Da? Sunt oamenii care se simt în propria lor casă ca niște slugi, ca niște servitori, ca niște fugari. În casa ta te simți ca un vizitator, așa cum consideram eu că sunt atunci când mă întorceam acasă doar ca să dorm. Te întorci acasă doar ca să îți iei o pauză de la restul lumii, dar de-abia aștepți să se organizeze o petrecere cu prietenii, să pleci undeva, să ieși undeva, să te distrezi cu ceilalți, să te duci în vizite, să pleci în afara localității, etc. Da? Acesta este practic în disconfort cu sine însuși, nu se simte bine cu el însuși, acesta caută întotdeauna să evadeze. Dacă ar fi fost într-o relație bună cu el însuși, ar fi putut să deschidă practic ușa casei lui și să organizeze petrecerile la el acasă. Dar nu se simte în acord cu propriul său interior, da? Și acesta caută permanent să evadeze. Este
valabil și pentru oamenii foarte bogați. Sunt foarte mulți dintre oamenii celebri ai lumii care au proprietăți imense, dar pe care îi vezi că tot timpul sunt plecați cu filmări pe nu știu unde, sunt plecați nu știu câte luni din an departe de casă. Ei bine, acesta este un vizitator la el acasă, fie că el consideră că aceasta este o alegere, fie că nu. Aceasta este o alegere la nivel inconștient. El evadează, da? Dacă un actor, spre exemplu, are foarte multe domenii și proprietăți, dar stă și își petrece viața într-o rulotă pentru că trebuie să filmeze un an de zile, atunci acest om evită, practic, să locuiască la el în casă. Pentru că dacă cineva ar vrea să-și facă timp, și-ar crea, la nivel energetic, bineînțeles. Așa că te poți simți ca un vizitator, evadezi tot timpul din casă. Sau, a treia variantă, deci spuneam slugă, vizitator, sau te poți simți stăpân. Stăpân este omul care vine la el acasă și care se odihnește, care nu stă tot timpul să caute din priviri scame, care nu stă tot timpul să caute ceva de reparat, de făcut, de șters, de împachetat, de adunat, de modificat, de vopsit, de zugrăvit. Este cel care vine acasă și se simte foarte bine. Este cel care își primește prieteni în casă, este cel care își lasă ușa deschisă tuturor, care nu trebuie neapărat să fugă de colo-colo, să strângă lucrurile prin casă când îi bate cineva la ușă, cum făceam noi în copilărie, pentru că stăteam tolăniți care încotro, cu dulciurile pe masă și apoi trebuia să le strângem repede, să facem ordine că a bătut cineva la ușă, da? Ei bine, acesta este un om care este foarte deschis, care se simte foarte bine în pielea lui și care nu se teme să arate ceea ce este în interior și celorlalți. Se simte echilibrat, da? Se simte bine în pielea lui. Este cel care își găsește foarte multă liniște în singurătatea casei lui, în solitudine, da? Când este singur, se relaxează, domnule, știe care este locul lui preferat, știe care este mâncarea lui preferată, se simte foarte, foarte lejer. Bineînțeles că aici putem să extindem și să spunem că există un loc preferat al său în casă. Nu se simte bine în toate camerele neapărat, dar este totul rezumat la o zonă. Pentru unul este dormitorul, pentru unul este colțul în care citește, pentru altul este bucătăria, etc. Da? Dar, în instanță, interiorul casei reflectă cum te simți tu. Cum te simți tu în interiorul casei reprezintă cum te simți tu în pielea ta. Ești slugă? Înseamnă că ești slugă în propria ta viață, înseamnă că te-ai dat pe tine la o parte și că îi servești întotdeauna pe ceilalți. Ești vizitator? Înseamnă că nu te simți bine în propria ta piele și că încerci în permanență să evadezi, da? Sau dacă te simți stăpân în propria ta casă, atunci ești bine cu tine însuți, te simți bine în pielea ta. Să mergem mai departe cu analiza, că m-am extins destul de mult și acesta este doar începutul, da? Ce mai are omul ca să putem să facem această comparație între eu, sinele meu și casa, locuința pe care eu o ocup? Păi, iată încă o fișă în cariocă. Omul este cuprins este alcătuit din Sfânta Trinitate. Și anume, are un suflet, o minte și un trup. Bine că n-am scris turp, da? Trup. Haideți să analizăm cele trei aspecte în funcție de cum este locuința noastră. Ei bine, ce este sufletul casei noastre? Sufletul acestei locuințe pe care noi o ocupăm. Sufletul casei noastre reprezintă, cum am scris aici, este vibe, energie sau feeling în general, da? În general. Deocamdată luăm în general. Sufletul este generic, sufletul ne cuprinde pe dinăuntru și pe din afară. Ei bine, când intri în casa ta, ce vibe îți dă? Vă mărturisesc că eu am locuit în apartamente pe care le-am simțit apăsătoare, sufocante, întunecate, când este probabil un nuc în fața casei și face foarte multă umbră, când trebuie să aprinzi lumina în casă ca să vezi ceva chiar și la 9-10 dimineața, da? Aceea pentru mine era o casă apăsătoare. Dar casa, bineînțeles, este nicicum. Felul în care tu te simți în ea reflectă felul în care tu te simți în propria ta piele. Era fix perioada în care eu eram foarte depresivă. Era perioada în care nu reușeam să îmi stabilizez relațiile. Nu mă simțeam bine în pielea mea, eram tot timpul într-o angoasă, într-o neliniște, într-o anxietate. Ei bine, casa îmi dădea acest vibe în interior că mă sufocă. Știți că foarte mulți oameni ajung să cheme preotul să spună stropiți cu aghiasmă că este ceva, o energie negativă în casă. Am senzația că de când m-am mutat aici pierd bani. Casa n-are nicio vină.
tu ești în modul sau în starea de a pierde bani, pentru că tu hrănești această mentalitate. Și casa, bineînțeles, va reflecta această energie. Pentru altcineva, o casă umbroasă cu un nuc în față este o binecuvântare, mai ales pentru unul care a stat tot timpul cu fața în direcția în care răsare soarele, de-i se încinge apartamentul și trebuie să-și pornească aparatele de aer condiționat la maximum pe timpul verii, da? Dar pentru mine era sufocantă, era apăsătoare, pentru că eu cu mine însumi eram sufocantă și apăsătoare. Așa că sufletul casei reprezintă vibe-ul, vibrația, dacă vreți, energia sau feeling-ul, sentimentul pe care ți-l creează. Când intri în casă, cum te simți? Simt că mă sufoc, simt că mă deprim, este întunecată, este apăsătoare, este îngălată. Sau, dimpotrivă, când intru în casă, este luminoasă, este radioasă, este aerisită, spațioasă, îmi dă un sentiment de liniște, de calm, de pace, da? Vibe-ul pe care ți-l dă casa reprezintă starea sufletului tău. Cum te simți tu în sufletul tău? Care este starea ta de moment? Care este feeling-ul tău, da? Asta reprezintă sufletul casei. Acum, trecem mai departe. Mintea. Mintea pe care o are omul, cum se reflectă ea în casa noastră. Și am notat aici, mintea noastră, bineînțeles, că are un aspect conștient și un aspect inconștient. Sper că n-am detaliat aici foarte mult, da? Practic, sunt în casa ta elemente pe care le-ai ales conștient, decoruri, zugrăveala, pentru cei care locuiesc în chirie și n-au putut să aleagă lucrurile astea, nu știu, detaliile tale decorative, rama ta cu poze de familie, albumele tale audio, nu știu, ai casete, ai CD-uri, ai o mini-bibliotecă, probabil că ai foarte multe creioane sau, dacă ești creativ, ai pensule, ustensile de pictat, da? Toate aceste elemente reprezintă lucruri pe care tu le-ai ales în mod conștient, că sunt briz-brizuri, decoruri. Spre exemplu, mie îmi place și doresc să-mi fac această amenajare pentru propria mea casă, să-mi pun acele perdele cu mărgele care să simbolizeze aspectele orientale din viața mea, legătura mea cu Orientul, cu Turcia, da? Să fie acele zângănituri, să fie perne cu ciucuri, să fie papuci moi de umblat prin casă cu ei, da? Pentru că acestea reflectă etnia mea, reprezintă sufletul meu, conexiunea la neamul meu, la originea mea, dacă vreți. Ei bine, toate aceste elemente de decor reprezintă în general aspectele conștiente. Noi le-am cumpărat din magazin cu bună intenție ca să stea acolo. Am luat elementul acela cu bună intenție ca să stea acolo. Aspectele astea conștiente reprezintă practic persoana sau ego-ul nostru, dar nu aflat în afara casei, ci în interiorul casei noastre. Sunt lucrurile cu care ne vom făli în fața vizitatorilor care ne pătrund în casă. Acest suvenir l-am luat din excursia mea din Paris. Acest suvenir l-am primit cadou de la soacra mea în ziua anunții. Da, bijuteria asta este primită de la soțul meu și am atârnat-o pe undeva, da? Aceasta este fotografia de la nunta noastră. Și sunt lucrurile pe care le-ai prezenta când cineva îți calcă pragul, da? Practic, aspectele conștiente reprezintă fața polișată, ceea ce ne place nouă să vedem la noi înșine, ceea ce ne place să arătăm la noi înșine. Dacă ești o fată destul de tânără și ești pasionată de aspectul fizic, atunci în casa ta probabil că vei avea și poze cu tine însuți, adică lucruri care reflectă cultul personalității, lucruri care reflectă pasiunea ta pentru estetică, da? Pentru frumusețea exterioară. Și vei avea tot felul de lucruri, depozitare, depozituțe pentru bijuterii, pentru paltonașe, pentru hăinuța ta de blană, colțișorul tău, budoarul tău de machiaj, etc. Iar dacă ești probabil un om care este pasionat de tehnică, de inginerie, probabil vei avea tot felul de gadgeturi, de televizoare, de ustensile, de electronice și electrocasnice prin casă. Fiecare trebuie să detalieze pentru el însuși, pentru că sunt foarte, foarte multe locuințe și foarte multe tipologii de luat în calcul. Spre exemplu, în casa mea vreau să se reflecte și împing asta în ochii celorlalți aspectul minimalist, da? Vreau să se creadă despre mine și asta îmi place mie să cred despre mine. Ce îmi place mie să cred despre mine și ce îmi place mie să arăt despre mine sau, practic, aspirația mea reprezintă toate acele elemente pe care eu le-am ales conștient și le-am plasat conștient în casă. Spre exemplu, în alte locuințe veți vedea că pereții sunt pictați de o anumită culoare. La mine sunt
pereții opuși de o culoare, cel din spate e albastru, cel din față e albastru, cei laterali sunt galbeni, da? Se vede un picuț de galben aici și aici, dar nu se vede în cameră, da? Dar în spate este bleu-ul acesta, în față este bleu unde sunt ferestrele, chiar și jaluzelele sunt bleu, iar pereții laterali sunt de culori de aceeași culoare, galben. Alte camere sunt de altă culoare, da? Bucătăria mea este verde, cu tot felul de decorațiuni, cu tot felul de fotografii care indică paste, legume, fructe și așa mai departe, ca să te îmbie să mănânci. Baia este una mov, una este albastră, o altă cameră este gri, un dormitor este mov și așa mai departe. Practic, am vrut să exprim că sunt diferită, că ies din norme și că sunt minimalistă. Asta vreau eu să aspir să fiu, asta vreau eu să fiu. Și minimalismul meu se remarcă prin faptul că toată mobila din casă este de la Ikea, că am amenajat casa în stil suedez, cu tot felul de aplice și becuri, nu se vede nimic în peisaj, dar probabil voi face o poză pe care o voi posta cândva, care atârnă pe mijlocul casei. Iar restul pieselor de mobilier sunt împinse la margine. Centrul este curat. Eu n-am masă de 12 persoane, nu mă interesează mobilierul greu, nu mă interesează multiple scaune, nu mă interesează tot felul de decorațiuni și lucruri încărcate și înzorzonate, da? Asta vreau eu să fiu. Deci este aspirația a ceea ce sunt eu. Elementele din conștient, din mintea mea, reprezintă la ce aspir eu să fiu. Aspir să trăiesc cu cât mai puține lucruri, da? Să am un sentiment de bogăție, de spațiu. Și iată, am și elemente decorative prin casă, picturile mele, care să arate latura mea artistică, să arate nonconformismul meu prin culoarea pereților. Dacă toată lumea, după cum știți, alege culorile clasice, ori bej, ori alb la pereți. Asta înseamnă că sunt mai tradiționali, că merg pe firul, pe mâna părinților. Dar astea sunt elementele care mă scot pe mine în evidență. La voi, elementele care vă scot pe voi în evidență pot fi altele, da? Poate că pereții ori fi ei clasici și tradițional, dar nici măcar nu îi considerați ca pe elemente conștiente. Acestea sunt în inconștientul vostru. Și atunci elementele care vă sar în ochi, pe care le-ați enumera instant, dacă vă spuneți 5 lucruri despre casa voastră și ați spune am o sufragerie foarte mare, am nu știu ce televizor mare în mijlocul sufrageriei sau am casa decorată cu piese Art Nouveau, da? Astea sunt lucrurile pe care voi vreți să le arătați. Este masca voastră, este machiajul vostru, este forma voastră ideală, da? Aspectul la care voi tânjiți. Și totodată există aspectele inconștiente ale minții voastre care se află în casa voastră și sunt lucrurile pe care voi nu le remarcați. Cum descoperiți care sunt lucrurile pe care voi nu le remarcați? Păi faceți o listă cu tot ce se află într-o casă. Culoarea pereților, structura tavanului, aplicele, luminile, nu știu, aparatele de aer condiționat, perdele, draperii, calorifere, toate elementele și excludeți-le pe cele care țin de sfera conștientului. Când ați spune cum ai descrie casa ta, scoate din ecuație sufrageria, scoate din ecuație minimalismul casei, în cazul meu, da, scoate din ecuație faptul că este o casă suedeză, scoate din ecuație că este artistică, că am tablouri și că am pereții diferiți. Și acum, ce a mai rămas? Păi a mai rămas ordinea, curățenia, nu știu, culoarea așternuturilor, probabil felul în care sunt dispuse lucrurile în bucătărie și acolo v-aș confirma cu mâna pe inimă, pentru că sunt foarte sinceră, sunt foarte dezordonată. Da? Am lucruri aruncate peste tot, sunt lucruri asupra cărora insist și este important pentru mine șevaletul meu, spațiul meu creativ pentru filmare, dar când filmez acum, dacă v-aș arăta spatele camerei, îmi va fi greu pentru că am un suport foarte așa, am împins niște lucruri care se aflau pe jos, le-am împins pur și simplu. Da? Acestea sunt lucruri care se află în inconștientul meu. În inconștient sunt dezorganizată, sunt zăpăcită, sunt o aiurită și așa mai departe, dar la exterior vreau să par structurată, organizată, de aceea veți vedea curățenie, vreau să par cultă, iată cărțile. Și în realitate poate că sunt o țață, da? La origine asta am și fost. Preocuparea aceasta este aspirația mea și lucrurile pe care eu le arăt aici sunt lucrurile care sunt cele la care eu am aspirat dintotdeauna și pe care le-am atins sau în continuare caut să le ating. Așa că, practic, avem aspecte conștiente ale casei noastre și aspecte inconștiente. Cele inconștiente se mai ascund totodată în dependențele noastre, dar despre asta vorbim într-un alt capitol, într-o altă parte din acest material. Da? Dependențele de la case, care pot fi magazii, depozite, anexe. Să nu credeți că doar oamenii bogați au aceste spații. Acestea le putem considera ca dependențe pentru cei care locuiesc la bloc sau la garsoniere,
ca fiind spațiul acela de la subsol, anexa din bloc, dacă posedați așa ceva, boxa, cum mi se mai spune, sau dacă nu, pot fi considerate dulapurile, durăpioarele, măștile de la aragaz, masca de la bucătărie, acolo unde țineți gunoi, unde mai strângeți spungi reciclabile, unde mai puneți niște ziare pe care să cojiți cartofii, de ce nu eu acolo le am, sau tot felul de produse de curățenie pentru baie și bucătărie, da? Și aceste sertare, sertărașe, unghiere în care noi depozităm sunt traduse ca aceste dependențe pe care omul care are o casă mai mare le ține la exterior. Structura casei sale fiind mai mare, are probabil mult mai multe lucruri de depozitat și acestea trebuie scoase în afara casei. Ei bine, acestea sunt aspecte care reflectă conștientul și inconștientul vostru. Și ca să faceți analiza în procesul de autocunoaștere, ce spune obiectul pe care voi l-ați ales să fie la nivel conștient vizibil în casa voastră și ce spun aspectele care sunt invizibile despre voi. Dacă zugrăveala pereților este una clasică, oare nu sunt cumva foarte multe elemente tradiționale pe care eu le-am moștenit și nu le-am contestat niciodată și nu m-am întrebat niciodată, dar eu ce-mi doresc, eu ce vreau, eu cine sunt, cum aș putea să mă exprim pe acest fond al tradiționalului astfel încât să-mi aduc propria mea identitate înainte, da? Și apoi să spui, băi, eu vreau să pictez casa căcăniu în dungi, da? Și asta este dorința mea. Chit că vor veni rudele tale sau părinții tăi în vizită să spună, fai, dar ce dezastru, dar ce ai făcut? Sunt unii prieteni de-ai mei care și-au pictat un copac pe pereți cu mâna lor. Și asta au vrut ei să facă, au vrut să se exprime liber, au vrut să rupă bariera tradițională, au vrut să rupă legătura cu părinții, care ar fi fost foarte fixiști și tradiționaliști în privința curățeniei pereților și s-au exprimat ei creativ. Casa aceea este a lor, acum este sufletul lor. Nu mai au elemente pe care le-au luat fără să le conteste, fără să le pună la îndoială, fără să le testeze și să conștientizeze că da, așa e bine sau nu, vreau, domnule, să fac ce vreau eu. Așa că analizați aceste lucruri și descoperiți aspecte din viața voastră. Aspectele inconștiente, spuneam eu, sunt cele pe care vă scapă și pe care le puteți găsi în ordinea, curățenia din casa voastră. Dar detaliez aceste lucruri că nu s-a terminat încă materialul. Trecem acum, tada, la trup. Și pentru că am asemuit casa cu corpul uman, ei bine, corpul uman are și el elementele sale componente, acele organe interne, care se regăsesc în casa noastră și care, mă credeți sau nu, chiar au legătură cu sănătatea voastră fizică, cu sănătatea corpului vostru și sunt în strânsă legătură, da? Și veți vedea de ce. Ei bine, ce posedă corpul uman? Și am notat aici, corpul uman posedă un creier, o inimă și apoi are mai multe sisteme pe care eu le-am mai restrâns un picuț, are vreo 10 sau 11 sisteme, dar le-am comprimat la cele esențiale ca să nu fac un material foarte lung, da? Și am spus așa, avem un sistem circulator, da, sângele nostru, cum circulă sângele în organism, avem un sistem respirator, avem un sistem digestiv și avem un sistem nervos. Și toate acestea le-am inclus la planul fizic, la fizicalitatea corpului nostru, la cum se prezintă corpul nostru ca structură fizică, morfologică, da? Și totodată avem în corpul nostru și niște stări emoționale care se desfășoară pe plan emoțional, care pot fi legate de sistemul nostru endocrin, de sistemul nostru exocrin sau de sistemul nostru reproducător, da? Pentru că reproducerea noastră ține și ea de emoții. Trebuie să ai un vibe, să intri așa în atmosferă de sex, de making love, da? Ei bine, avem practic în corpul nostru un plan fizic și un plan emoțional pe care le-am defalcat aici și pe care le voi analiza acum ca să vă explic ce înseamnă fiecare în parte. Dacă este să luăm practic structura omului, ce are el aici în mansardă? Are un creier, da? Practic, în casa noastră avem și noi un creier al casei. Care creier? Ce face? Creierul este foarte analitic, foarte logic, foarte rațional, foarte structurat. Cu alte cuvinte, vom vedea că casa noastră are o noimă la exterior, da? Și la interior. Are o logică, are o structură. Putem spune, casa mea este în stil brâncovenesc. Casa mea este în stil suedez, minimalist. Am acolo o mână invizibilă, o energie invizibilă care arată o structură coezivă. Da? Totul face parte dintr-un stil. Am un stil în casa mea. Este un stil oriental, un stil eclectic, un stil boem, un stil visător. Vreau să fie o casă cozy,
spun unii, confortabilă. Asta înseamnă că omul pune preț pe confortul propriului său corp. Altul pune preț pe creativitate, pe decor, pe latura artistică. Altul pune preț pe practicalitatea casei lui. Vrea ca casa lui să fie funcțională, lucrurile să fie așezate într-o anumită logică, într-o anumită ordine, că să fie structurate într-un anume fel. Pentru altul, casa trebuie să fie zona în care se poate făli cu câștigurile sale financiare. Vrea să-și demonstreze lui însuși valoarea pe care o are și atunci are tot felul de lucruri scumpe, de lucruri care epatează, de lucruri de televizoarele cele mai scumpe, de laptopul cel mai scump, de scaunul de birou cel mai scump, de la firma cea mai scumpă de mobilier, etc. Da? Astea denotă validarea practic interioară a fiecăruia. Dar spuneam eu, să mă rezum la structura corpului, creierul indică practic organizarea și structura. În casa noastră se află o anumită organizare și o anumită structură a tuturor elementelor acestei case. Creierul tău poate fi haotic dacă casa ta nu prea are nicio noimă. Ai un pic și din stilul ăla, un pic și din stilul celălalt, lucrurile sunt alandala, pleci în tot felul de vacanțe exotice și nu reușești să discerni dacă lucrul pe care l-ai cumpărat ca suvenir se potrivește în decorul pe care l-ai, așa că ai aici și o zebră împăiată, ai și nu știu ce papuci turcești, ai și nu știu ce sticlă de vitralii pictată în pereți, tot felul de zorzoane și perdele care indică mai mult minimalismul. Asta înseamnă că practic în capul tău ești cam haotic, în capul tău, în creierul tău încă nu ești definit, nu ești logic, nu știi cine ești, nu ai o identitate aparte, te lași furat și purtat de ce ți oferă lumea exterioară și astfel casa ta este foarte dezbinată, este disparată, nu are un stil anume. Dacă casa ta are un stil coeziv, ești un om care ai o structură mentală, urmezi un anumit fir, ai o anumită claritate, da? Este o direcție pe care casa ta o imprimă. Casa mea este asta, poți să spui, casa mea are un anumit stil, are o anumită structură. Sunt organizat, sunt structurat, știu ce vreau de la această viață. Și organizarea lucrurilor care denotă practic cât de organizat ești tu în propria ta viață. Da? Dacă eu reușesc să-mi impun o limită, să-mi înfrânez poftele când mă duc într-un anumit loc, asta se va reflecta și în casa mea. Casa mea nu se va abate de la structura ei coezivă pe care eu am creat-o. Indiferent cât de mult mi-au plăcut perdelele acelea cu trandafiri roșii, nu le pot aduce în casa mea, sunt foarte frumoase acolo unde sunt, admir foarte mult stilul acela, dar în casa mea stilul meu rămâne simplist, minimalist. Da? Voi avea o perdea simplă albă și niște draperii simple fără alte motive pe ele. Asta înseamnă că eu reușesc să-mi controlez voința, reușesc să mă stăpânesc, reușesc să pun o definiție clară între cine sunt și impactul pe care îl are lumea exterioară asupra mea. Asta indică creierul nostru și creierul casei, da? Dacă văd că am lucruri haotice în casă, înseamnă că în creierul meu sunt mai haotic. Dacă am lucruri care imprimă o anumită structură, și aici poate fi lucru creativ, că și artiștii, să nu credeți că artiștii sunt împrăștiați și boemi. Artistul are și el o noimă și o structură. Un artist, dacă s-a arondat unui stil anume, nu va avea 7000 de stiluri în casa respectivă, ci va respecta o direcție. Este acel fir invizibil care denotă asta este la mia, da? Mă identific. Când vei intra în acea casă, băi, asta zici că e casa la miei. Și asta înseamnă de fapt organizarea, structura și ți-ai pus amprenta, te-ai detașat, te-ai identificat. Apoi avem o inimă și la inimă am scris așa, că inima se reflectă prin curățenie, prin ce am mai scris aici, decor și culorile alese, da? Decorațiunile, stilul interior al casei, cum se mai numește asta? Decorațiuni interioare, nu? Parcă așa se numește. Decorațiunile interioare sau culorile pe care noi le-am ales ne reprezintă sufletul, inima noastră, reprezintă pasiunile noastre, lucrurile care ne înflăcărează. Dar totodată și curățenia. Curățenia casei, felul în care o menținem organizată, reprezintă practic claritatea cu care noi comunicăm cu propria noastră inimă, cu propriul nostru suflet, sau claritatea cu care ne auzim intuiția. O casă agitată, aglomerată, încărcată, dezordonată, dezorganizată, arată practic că este un haos mental
că am o agitație mentală și atunci când mintea maimuță este agitată, noi nu reușim să găsim liniștea de a ne comunica cu propria noastră inimă. Practic este ca un om care nu va reuși niciodată să mediteze pentru că mintea îl fură tot timpul în 7 direcții. Și de ce spun acest lucru? Spuneam într-un alt material de-al meu, la mintea conștientă și subconștientă sau cum funcționează ele, ceva de genul ăsta, în trecut, foarte trecut, acum 1 an sau 2 am filmat acel material, spuneam eu că încercați să vă mențineți casa cu cât mai puține obiecte, cu cât mai puține angarale, să nu mai fie atât de încărcată și nici măcar să vârâți toate aceste încărcături în spații de depozitare. Pentru că creierul vostru, mintea voastră, știe în permanență, practic subconștientul vostru știe în permanență tot ce se află acolo. Este ca și când ați cumpărat o haină care nu vă place și o puneți într-un dulap. Dar acum vă îmbrăcați mereu cu o haină sau cu alta, soțul vă bate la cap, ai cheltuit iarăși bani și pe șuba aia și n-ai purtat-o deloc, ai cheltuit bani, ai dat banii aiurea, că în loc să luăm haina aia mai bine cumpăram, nu știu, o bicicletă, că mai bine plecam într-o excursie de bani aia și acum există în tine presiunea aia, haina aia e acolo. Dar nu știi cu ce să te îmbraci, nu știi cu ce să o combini, dar haina aia e acolo. Practic subconștientul tău știe în permanență unde se află și cea mai mică liță, unde se află și cel mai mic șurubel din casa ta. Și cu cât subconștientul tău este mai ocupat, cu atât tu nu mai ești un om liber. Cu cât subconștientul tău este mai încărcat, este ca și când telefonul tău folosește pe fundal o sumedenie de aplicații pe care tu nu le utilizezi în mod curent. Și astfel bateria lui se epuizează repede și spui, băi, nu știu ce are telefonul ăsta, îi se termină bateria. Îi se termină pentru că rulează pe fundal în permanență, trebuie să susțină cu memorie și energie toate lucrurile pe care le ai. Tu trebuie să știi în permanență unde este punga aia cu nasturi, unde sunt papiotele, unde sunt șurubelnițele, unde este sârmulița aia. Dar știi că am cumpărat eu o pungă odată și avea o încuietoare dintre aia special, am păstrat și încuietoarea. Dar după ce am deschis dopul de la șampanie, am pus dopul într-o cutie cu dopuri, că în cazul în care desfac o sticlă să îndes dopul ăla ca să nu iasă aer. Și știți că oamenii păstrează tot felul de lucruri, sunt responsabile de aceste detalii, că altfel nu le-aș da dacă nu ar fi fost în viața mea. Știți că a fost o vreme în care spălam cu toții pungile, da? Nu era numai din spirit civic, ci era din spirit economic, că voiam să spălăm repede punga de carne cu apă și cu detergent, le puneam la uscat pe sârmă și le refoloseam. Aia era în vreme de penurie. Acum le refolosim pur și simplu pentru că ne-am obișnuit pe acest mindset de sărăcie. Asta nu înseamnă că trebuie să le arunci, dar ele pot fi reciclate, poți să le aduni și să le trimiți la reciclare. Long story short, pe scurt adică, mintea voastră cu cât este mai ocupată cu tot felul de lucruri și chițibușuri și cu lucruri dezorganizate aflate atât în sertarele secrete pe care chiar dacă nu le vedeți, ea le știe în permanență. Și astfel, mintea fiind încărcată, inima nu mai poate fi accesată. Este ca și când aveți un dop plin de o sticlă plină de mâl și voi vreți să ajungeți la fundul sticlei turnând un firicel fin de nisip. Nu va ajunge până când nu veți face curățenie. Ei bine, de aceea inima reprezintă curățenia. Aș fi putut să trec curățenia la minte, dar curățenia indică capacitatea voastră de a vă conecta la voi înșivă. Cu cât eu reușesc să eliberez spațiile în această casă, cu cât reușesc să circul mai ușor în casa mea, cu atât reușesc să circul mai ușor între minte și inimă, cu atât mai ușor reușesc să mă conectez la intuiția mea, cu atât mai mult reușesc să-mi aud vocea mea interioară, glasul meu, ce-mi doresc, ce-mi place, ce vreau, ce-mi doresc, ce-mi place, ce vreau, în loc de mi-am cumpărat aia că și ăla și-a luat aia. Sau mă duc și eu la Black Friday buluc pentru că toată lumea se duce la Black Friday, da? Și omul ăla nu ia o decizie din lăcașul său propriu fiind suveran în viața lui, ci ia decizii pentru că le-au luat ceilalți și apoi le va dedesta și își va bloca și mai mult casa cu tot felul de lucruri achiziționate. Trecem mai departe și ei se leagă la sistemul circulator, care reprezintă compartimentarea sau culoarele din casă. Sistemul circulator este sângele. Sângele ce alimentează, pompează inima și totodată de la inimă circulă tot acest sânge pe la toate organele noastre pe care le hrănește cu oxigen. Practic reprezintă culoarele casei noastre sau compartimentele pe care noi le avem. În casa mea nu am uși decât la băi și la bucătărie, pentru ca să nu vină mirosuri. În rest, toate celelalte camere îmi place să comunice. Culoarele comunică cu sufrageria. Living-ul meu este inima mea. Nu, pardon, scuzați-mă. Am uși la dormitoare, da, să separ, la băi și la bucătărie, dar am un culoar deschis care comunică în mod deschis cu living-ul și living-ul are două intrări, da? Una pe o parte și alta pe cealaltă parte, dar mă rog. Practic,
Living-ul casei mele reprezintă inima mea. Cel mai bine mă simt în living. Vă spun, aici pot să dorm, aici mănânc, aici mă bucur, aici trăiesc bucurii cu oamenii mei dragi, da? Deci asta este camera mea specială din casă și seamănă 100% cu o inimă. Și culoarul trebuie să aibă acces direct în această inima mea și n-am putut să am uși, da? Astfel, culoarul reprezintă sistemul circulator, locul pe unde curge sângele. Eu trebuie să intru de la ușă și să am acces vizibil, să am acces de vedere foarte clară către inima mea. Și odată ce intri în casă, vezi imediat în living. De multe ori este deranjant că îți mai bate un administrator la ușă sau un vecin și tu stai tolănit în canapea și te vede. Dar asta e partea a doua, nu mă deranjează. Așa că sistemul circulator îl reprezintă practic culoarele. Cum arată culoarele tale? Sunt încărcate cu tot felul de depozite de pus pantofi, te agăți de tot felul de lucruri, trebuie să dai chestii la o parte ca să poți să înaintezi și să ajungi la nu știu ce cămară, se află nu știu ce masă în drum sau ai pus acolo nu știu ce alte depozitare, fiecare să-și explice care sunt elementele, că îmi scapă foarte multe din elementele de decor interior, da? Așa că, practic, cum sunt culoarele casei tale? Cum circuli tu prin casa ta? Pentru aceia care locuiesc în garsonieră și o să-mi spună bine, dar eu n-am culoare. Cum circuli tu prin casă? Cum te poți duce printre canapea și mese și scaune? Ai un slalom lin sau trebuie să faci, ai o direcție lină, o curgere lină? Sau trebuie să te agăți de ceva, te lovești cu fundul de altceva, îți cade ceva în cap, te agăți de alte obiecte și așa mai departe, da? Cu cât modul în care tu circuli prin acea casă reflectă practic sistemul circulator al corpului tău și are legătură cu sistemul circulator, dar totodată arată ușurința cu care tu înaintezi prin viață, ușurința cu care tu reușești să vezi oportunități, reușești să legi relații, ușurința cu care înaintezi. Fie că ai blocaje, ai tot felul de obstacole, aceste lucruri se vor observa în casa ta. Păi când intru, mă enervează că îmi stau nu știu ce genți în cale sau am acolo depozitate încălțările alandala. Da? Ele sunt blocaje, eu trebuie să le dau vizual la o parte cel puțin, chiar dacă nu le mut cu mâna, dar ele îmi indică o congestie. Am colțuri rigide, am colțuri rotunjite, probabil că am o curgere mai lină sau am o curgere mai abruptă. Pot să fac schimbări rapide, radicale în viața mea fără foarte mari probleme. Toate aceste lucruri indică flow-ul tău prin viață. Cât de în flow ești? Merg lin cu sensul vieții, merg lin în direcția vieții sau am tot felul de blocaje. Deci asta este cu sistemul circulator, da? Sistemul respirator este sistemul următor pe care îl analizăm al corpului uman și anume cum respiră corpul uman, care se traduce prin spațiile casei. Spuneam eu că pentru mine este important spațiul, să simt că pot să respir. Toată copilăria mea, oameni buni, și cred că mulți cei care s-au născut în generația ceaușistă au întâmpinat această problemă, am avut acele mobiliere greoaie, care într-adevăr erau făcute din lemn de cireș, de nuc, de ce Dumnezeu e cei mai scump, vișinii grele, apăsătoare, închise la culoare, cu mileuri, cu celebra, știu că așa, și cu celebru pescar bibelouri atârnători, lucruri grele. Masa de 12 persoane, masa aceea pe care o întinzi ca pe un acordeon, îi se ridică o parte din mijloc și trebuie să pui multe scaune, pentru că în acea perioadă nu erau în vogă restaurantele. Te duceai la restaurant, dar era foarte scump și erau foarte exclusiviste. Te duceai din când în când. Și bineînțeles că toate cumetriile și ospețele se dădeau în casă. În ziua de astăzi omul preferă să plătească un spațiu, să se ducă să dea o mică petrecere și apoi să se întoarcă fiecare la liniștea casei lui. Dar atunci spațiul casei era într-adevăr pentru totodată folosit și ca centru de petreceri și ca galerie de artă, etc. Ei bine, atâta mi-a fost lehamite de acest mobilier greoi pe care mama ne forța să-l curățăm, să-l mutăm de o parte pe alta. Era nevoie de 2 persoane să ridice masa, că te durea spatele când o ridicai, încât la mine în casă am dorit să am miezul, centrul casei în permanență gol. Nu mi-am dorit nici măcar covoare, am câteva așa pentru că am avut un cățel care la un moment dat a fost bolnăvior și trebuia să nu patineze pe parchet. Dar am preferat simplitatea, n-am mai vrut elemente de mobilier încărcate și ca refulare
La mobilierul închis la culoare, totul este, după cum vedeți, iată, parchetul acesta deschis la culoare, mobila deschisă la culoare, totul este bej, crem, să fie deschis, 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 să-mi indice un sentiment de aerisire, de spațiozitate, de relaxare, de eliberare. Ei bine, eu m-am eliberat în propria mea casă de toate piesele centrale de mobilier. Totul este pe margine. Am o canapea aici, am o canapea aici, am niște măsuțe în partea asta, am biblioteca aici. Restul în centru este gol. Pot să mă mișc foarte liber. Ei bine, aceste spații din casa noastră arată cum respirăm noi în propria noastră viață. Cum ne simțim noi de liberi? Că sistemul respirator este practic legat de libertate. Respir liber, mă extind, mă expandez, ocup acest spațiu cu toată energia mea. Dacă aș avea foarte multă încărcătură și spațiile din casa mea sunt foarte restrânse, la fel respir cu congestii, cu blocaje, cu surghiuni, cu anevoie, da? Respir cu multă dificultate. Ei bine, aceste lucruri se traduc practic și în personalitatea noastră. Respirația cu dificultate indică faptul că nu ești foarte lejer în viața ta. Nu poți lua vreo decizie, nu poți face vreo schimbare, nu poți acționa într-un fel fără să ai tot felul de blocaje, de tuse, de mucoase încărcate, etc. Te simți blocat la orice pas și simți că ești ca o bombă sub presiune, da? Pentru că atunci când nu poți să respiri ca lumea și ai tot felul de blocaje, ai văzut, se încarcă sinusurile, te simți apăsat, te apasă pe suflet, nu poți să te simți în largul tău. A nu te simți în largul tău arată. Practic, în casa ta nu te simți în largul tău, așa cum nu te simți în sufletul tău. Dacă eu nu pot să mă relaxez, nu pot să simt acest spațiu la mine acasă, nu pot să simt acest spațiu la mine în corp, înseamnă că asta este relația pe care eu am cu restul lumii. Nicăieri nu mă simt adecvat, nicăieri nu mă simt în elementul meu, nicăieri nu simt că pot să respir. Tot timpul trebuie să mă constrâng, tot timpul trebuie să fac rabat, tot timpul trebuie să fac compromisuri la personalitatea mea pentru a acomoda, pentru a face un pic de spațiu pentru celălalt, pentru ceilalți, da? Asta indică practic spațiile din casa noastră. Cât de mult ocup eu din spațiu și cât de mult îi las pe ceilalți să ocupe. Adesea în portretele pe care unii oameni le desenează, că aceste analize se pot face și prin desenele pe care omul le creează, dacă ar fi să se definească ca un personaj dintr-o pictură proprie, acești oameni s-ar picta într-un colț al peisajului, da? Sunt cei care se dau la o parte și se pun pe ultimul loc, sunt cei care îi prioritizează întotdeauna pe ceilalți. Asta indică practic sistemul respirator sau spațiile din casa noastră, da? Trecem mai departe la sistemul digestiv și aici o să intrăm iarăși în obiecte. Sistemul digestiv. Sistemul digestiv ce este? Ceea ce intră în corpul nostru, ceea ce se oprește ca fiind necesar și hrănește nutrienții care ne dau energie, vitalitate și totodată ceea ce expulzăm, da? Ceea ce scoatem la exterior. În sistemul digestiv intră practic și sistemul excretor, dacă vreți. Dacă, mi-am atins microfonul, sper că nu v-a deranjat. Dacă este să analizăm sistemul digestiv al corpului uman și să-l proiectăm în casa noastră, ce ar putea să simbolizeze acesta? Ei bine, am scris aici că sunt intrările de obiecte. Obiecte, intrări sau ieșiri. Fie că aceste obiecte sunt piese de mobilier, fie că aceste obiecte sunt, nu știu, modificări pe care noi le tot facem în casă, fie că aceste obiecte sunt obiecte de decor, obiecte artistice, hrană, de ce nu, jucării pentru proprii noștri copii, nu știu, tot felul de achiziții, gadgeturi, ce vreți voi, da? Ca să existe o stare de flow în digestia noastră, trebuie să consumăm ce ne trebuie, când trebuie, să asimilăm substanțele care ne sunt necesare pentru buna noastră viețuire și să eliminăm tot ceea ce nu ne trebuie. Ei bine, casele oamenilor arată în moduri diferite. Sunt unii oameni care tot acumulează și își încarcă casa de tot felul de obiecte, dar în acest răstimp, felul în care ei exclud anumite lucruri, felul în care dau la exterior, dau altora, aruncă, nu echivalează fluxul cu care lucrurile intră și atunci se creează tot felul de blocaje.
Dacă este unul care locuiește în garsonieră, zice, mi-aș dori un apartament cu 2 camere, că nu mai am loc de lucruri. Ăla cu 2 camere vrea un apartament cu 3, că nu mai are loc să depoziteze toate lucrurile pe care le are. Cel cu apartament vrea să se mute la casă, că s-a săturat, domnule, să îndese toate lucrurile în balcon. Ei bine, aceștia practic au un dezechilibru între intrări și ieșiri. Practic primesc sau acumulează, ceea ce denotă, acumulează mai mult și elimină mai puțin, ceea ce denotă o mentalitate de lipsă, de sărăcie. Omul acela nu poate renunța la ce are. Nu poate să se desprindă de lucrurile care nu-i mai sunt folositoare. La nivel fizic este echivalentă cu constipația. Omul care mănâncă, dar nu mai expulzează nimic și stă ca un hamster și se umflă, da? Sau cel care acumulează în greutate, cel care ia în greutate. Pentru că acumulează lucruri care nu-i oferă neapărat nutrienți și vitalitate, ci consumă calorii goale și care îl umflă fără să-i fie utile, fără să-i ofere vitalitate, sănătate, fără să-l hrănească practic și îl umflă și el acumulează și nu mai scoate la exterior. Ei bine, aici trebuie să existe în casa noastră un echilibru al intrărilor și al ieșirilor. Regula după care mă ghidez eu personal în ultimii ani din viața mea și care m-a ajutat foarte mult, pe care am explicat-o într-un material de-al meu legat de minimalism, pe care poate că o să-l reiau într-o formă sau alta, într-o manieră mai modernă și mai rapidă de vorbit. Stilul meu este că nu cumpăr nimic până nu am aruncat ceva. Dacă este vorba de haine, să spunem că am 20 de chiloți, 10 chiloți, da? Până nu am considerat că unii s-au rupt, s-au deteriorat și trebuie aruncați, eu nu îmi cumpăr alți chiloți. Și știu că unii se vând la set și știu că unii se vând la un preț cu reducere și știu că poate să fie Black Friday la chiloți. Pe mine nu mă interesează să cumpăr cu toptanul, pe mine mă interesează să iau exact aceeași cantitate pe care am aruncat-o. Am aruncat 3 chiloți, pot să-mi iau un set de 3 chiloți de la H&M. Nu-mi iau setul de 7 chiloți pentru că n-aș avea ce să fac cu încă 7 dacă eu arunc doar 3, da? La fel se produce și cu jucăriile copiilor. S-a jucat copilul între 0 și 5 ani, între 0 și 3 ani, nu mai păstrați jucăriile lui de bebeluș. Știți ce transmite asta la nivelul copilului vostru? Că doriți să-l mențineți pe copilul vostru în stadiul de bebeluș, că nu vă face plăcere că acesta crește și evoluează. Mintea acestuia trebuie antrenată cu lucruri adecvate vârstei sale. Dacă a ajuns la vârsta de 5, 6, 7 ani, se poate juca cu Lego, reușește acum să folosească funcțiile motrice foarte bine, luați jucării din acestea care îi antrenează mintea și eliminați rățuștele wac-wac și chiț-chiț pe care le avea când era bebeluș, dându-le altor nevoiași, donându-le la centre în care se află copii. Astfel, încurajați dezvoltarea intelectuală, motrică a copilului vostru, nu-l mai mențineți în stadiul de bebeluș să vorbească pelticește, să nu rostească cuvinte, că am văzut căcălău copii din aceștia care nu se poartă adecvat vârstei lor și au nevoie de tot felul de cursuri în stânga și în dreapta, cu tot felul de suporturi de psihologi, pentru că pur și simplu n-au fost lăsați de părinții lor, n-au fost încurajați să se poarte adecvat noii vârste. Copilul reciclează informația pe care o are și cu cât îi se dezvoltă mintea, el va recicla acele lucruri și va înregistra mai multe prostii pentru că mintea lui nu este ocupată cu activități care să-i satisfacă intelectul, da? Așa că jucăriile vechi, aruncați-le și apoi cumpărați jucării noi. Sau cumpărați copilului jucărie nouă, spuneți-i acum asta este jucăria ta, alege care dintre cele pe care le avem aici vrei să le dai. Și lasă-l și pe el să participe, nu i le-a aruncat tu pe șestache pur și simplu, decât pe acelea pe care nu le mai știe, da? Și atunci menții practic o stare de flux, încurajezi evoluția, încurajezi dezvoltarea. La fel pentru orice alt obiect, nu-ți acumulezi hrană în casă și îți iei un frigidor din ce în ce mai încăpător și pe lângă ăla îți mai iei și o ladă frigorifică pentru că nu mai ai unde să depozitezi. Frații mei, nu mâncați cu 7 guri și vă pocnește stomacul. Supermarketuri și magazine se găsesc la fiecare colț de stradă. De ce să consumi tu curent electric cu 7000 de device-uri care consumă electricitate, când poți să-ți menții un frigider micuț în care să ai mâncarea pe care o mănânci maxim o săptămână, dacă cu membrii familiei tale, iar pentru restul te duci și faci și puțină mișcare până la supermarketul din colț, da? Că sunt toate foarte aproape de noi în ziua de astăzi, și lasă-i pe ăia să-și folosească ei frigiderele și tu plătește ca să ai lucruri proaspete, nu lucruri vechi, congelate, bocnă, cum fac unii mâncare în exces și congelează și sarmale și murături, da? Deci puneți-le pe toate într-un echilibru. Cât intră și cât iese, cât pot mânca, cât pot duce și cât
Elimin, da? Eliberați-vă casa și astfel veți menține această stare de circulare, de flux și a sistemului vostru digestiv și veți vedea că corpul vostru se îmbunătățește când mențineți această stare. Practic, eu dacă nu am depozite de mâncare în casă, nu mai pot fi niciun om gras. Pentru că nu am ce să ronțăi tot timpul. Știu că am oala mea cu mâncare de mazăre, am oala mea cu o ciorbă, am niște ouă, am niște brânză, am niște mâncăruri pentru micul dejun, un gem făcut de mine. Astea sunt mâncărurile, da, pe care le am. Am paste, am nu știu ce, perisabile și neperisabile, pe care le pot depozita pe un termen mic, mediu sau lung, da? Nu stau să depozitez o grămadă de lucruri care oricum îmi vor expira, se vor împuți, apoi trebuie să fac iarăși curățenie prin casă și apoi aceste lucruri care indică această depozitare excesivă se traduc în corpul nostru fizic ca omul care trebuie să ia supozitoare cu glicerină sau laxative pentru a se elibera de constipație, pentru că el are nevoie tot timpul de o curățenie de primăvară, să elimine tot ceea ce este de prisos. Așa că toate intrările voastre trebuie să fie echivalente cu ieșirile. Ca în contabilitate, da? Trebuie să fie un flux, trebuie să fie o circulare. Nu mai blocați casa cu tot felul de lucruri și exemple pot fi multiple, fiecare să-și analizeze. Câte decorațiuni am introdus? Am introdus decorațiuni? Ok, le dăm jos pe alea vechi, le înlocuim. Și ce facem cu ele? Le donăm celorlalți, le vindem pe Facebook sau pe, nu știu, pe conturi ca OLX și așa mai departe. Le dăm rudelor, apropiaților noștri și facem astfel și o faptă bună și ne aflăm într-un circuit și arătăm practic evoluția. Digestia noastră arată dorința cu care noi vrem să evoluăm, dorința cu care noi și membrii familiei noastre dorim să evoluăm, să creștem, să ne dezvoltăm. Cel care face blocaje este pe mentalitate de sărăcie. Nu pot să dau. Lasă că din maieurile astea fac cârpe de bucătărie. Asta era vorba la țară și la părinții mei acasă, da? Maieul pe care îl purtam noi era bine spălat, tăiat de acolo de unde avea rupturi, se făceau cârpe că lasă ștergem geamurile cu ele sau ne trebuie la ceva prin casă. E bine, asta e mentalitate de sărăcie, să nu dai drumul. Domnule, dacă maieul este deteriorat, pune-l undeva la reciclat. Dacă nu este deteriorat, dar te-ai săturat de el și nu-ți mai face plăcere să-l porți, să face silă când deschizi dulapul de haine, ia-l, domnule, și dă-l la cineva care colectează vechituri. Sunt o grămadă de femei pe stradă care caută ajutoare, da? Sau îl dai la un centru de donare. Și te-ai eliberat de ele și când deschizi dulapul să fie numai lucruri care îți plac. Cum era tehnica lui Marie Kondo care spunea lucruri care spark joy, da? Lucruri care au o scânteie a fericirii în ele. Dacă tu deschizi dulapul, frigiderul și aceeași mâncare, mi-este silă, avem aceleași lucruri, înseamnă că lucrurile pe care le-ai luat nu mai sunt de mult în asentiment cu tine. Ai făcut atâtea depozite încât acestea nu se mai pupă cu realitatea. Vai de mine, am depășit o oră, dar asta este. Așa că acestea indică practic dorința ta de evoluție. Dacă tu reușești să menții acest echilibru, ce intră și ce iese, ce intră și ce iese, dau ușor drumul sau dau cu dificultate drumul. Unii oameni au tot felul de atașamente din acestea care indică nostalgia. Păstrezi în casă lucruri din trecut, păstrezi în casă lucruri care aparțin de foștii tăi iubiți, de fostele tale iubite, deși tu ești într-o căsnicie armonioasă cu partenerul tău de viață cu care ai și un copil, atunci înseamnă că încă nu te-ai detașat de imaginea aceea afectivă din trecut. Ca să poți să fii investit 100% în relația ta actuală, trebuie să dai drumul tuturor lucrurilor pe care le-ai primit de la foștii tăi iubiți. Da? Este foarte simplu pentru toată lumea de înțeles. Sunt foarte mulți care au venit cu moșteniri din acestea romantice dintr-o altă relație și bineînțeles că o parte a subconștientului sau a inconștientului vostru va rămâne deschisă către acel partener pentru că nu v-ați desprins de acel obiect. Aruncați-l și vedeți cum decurge viața voastră după acea deposedare, da? Veți vedea că nu mai sunteți practic posedați de spiritul trecutului și puteți să trăiți mai ancorat în aici și acum. Trecem mai departe, sunt foarte multe de spus, vă rog să mă credeți pe cuvânt că adesea mi se întâmplă să vin cu o informație foarte vastă pe care o structurez, o simplific și o pun într-o manieră simplă și apoi vine cineva și îmi spune da, eu aș mai fi adăugat și X și Y. Te cred, fratele meu român, te cred. Dar dacă ai ști din câtă marmură sculptez eu acest înger, nu mai spune absolut nimic. Câteodată mi se urcă sângele la cap pentru că, da, sunt lucruri pe care aș fi vrut să le spun, dar nu pot face acum o miniserie pe canalul Alchimia Spiritului despre decorațiunile interioare. De asta să se ocupe arhitecții, da? Trecem mai departe. Am terminat cu sistemul digestiv, obiecte, intrări, ieșiri, da? Și trecem mai departe la sistemul nervos. Haideți că o să mergem pe repede înainte. Sistemul nervos al casei voastre este reprezentat practic de electricitate. Practic,
veți constata că sunt perioade în care vă pocnesc becurile. Va pocni becul, s-a ars becul, a picat siguranța. S-au întâmplat tot felul de lucruri cu instalația electrică. Am încercat să-mi împodobesc bradul și nu prea funcționează instalația. S-a terminat bateria la nu știu ce aparat electrocasnic, da? Electricitate, surse de energie, dacă vreți. Când se produc aceste blocaje, înseamnă că în interiorul tău s-au acumulat foarte multe tensiuni și ești foarte agitat, foarte nervos și te controlezi foarte mult. Și pentru că te controlezi foarte mult, aceste lucruri pocnesc la exteriorul tău. Pocnește un bec. Se sparge o cană. Hai să extindem un picuț. Câteodată se întâmplă aceste evenimente neprevăzute. Se sparge o cană. Și de-aia toată lumea spune: s-a spart un ghinion, da? S-a spart o bubă. Lasă că trebuia să se ducă obiectul ăla. Pentru că, de fapt, tensiunea ta nervoasă se manifestă în electricitate, în device-urile electrice din casa ta, electronice, și totodată în toate acele evenimente de neprevăzut prin care un lucru bubuie, explodează, pocnește, da? Se rupe, se distruge, pică. Astea sunt niște evenimente neprevăzute care reflectă la exterior tensiunea acumulată în interiorul tău. Poate că ești un om care se abține foarte mult să spună o vorbă cuiva. Poate că zici: era să spun eu ceva, dar n-am mai spus. Și te abții, strângi cu dinții. Și atunci aceste lucruri se manifestă în device-urile din casa ta. Și se sparge un bec, nu mai merge televizorul, se produce un scurt circuit, filează o lampă, da? Pâlpâie ceva, nu mai merge nu știu ce instalație pe care tu voiai să o montezi, că vrea nu există. Așa că acestea reflectă practic sistemul tău nervos. Și când se produc aceste lucruri, trebuie să te gândești: unde am acumulat eu tensiune, unde nu m-am exprimat eu. Și această furie v-am dat exemple suficiente, în materialul meu anterior în care am spus: înjură, frate. Trebuie să găsești metode și ascultați acel material pe de-a întregul pentru a găsi metoda potrivită de a descărca încărcătura nervoasă pe care o resimți, pentru că cu cât acumulezi mai multă nervozitate în tine pe care nu o explodezi la exterior, atunci riști să dezvolți boli în organism, boli, blocaje și așa mai departe. Este foc, practic când ne dăm foc propriului organism, ne scurt-circuităm sistemele. Și ai nevoie de niște metode prin care să descarci nervozitatea. Țipi în pernă, rupi un băț, înjuri în barbă, înjuri în sinea ta, dar nu pe celălalt. Întotdeauna țineți cont, nu revărsați asupra celuilalt, că nervozitatea ta are legătură cu tine și cu starea ta și cum te percepi tu pe tine însuți și niciodată cu cel din afara ta. Da? Așa că trebuie să ai un management al stării tale nervoase, prin care să și descarci, să-i oferi practic o supapă de descărcare. Trebuie să oferi curentului electric o metodă de a curge lin. Nu trebuie să-i dai blocaje, nu trebuie să acumulezi tensiune electrică prea mare. Trecem mai departe la partea emoțională a corpului nostru. Până acum am vorbit de structura fizică și partea noastră emoțională. Și spuneam eu că partea noastră emoțională este reflectată de sistemul nostru endocrin, exocrin. Endocrin, dacă nu știți, sunt glandele endocrine, tiroida, da? Și exocrin reprezintă toate acele lucruri care se văd la exterior, felul în care ne crește părul, felul în care se manifestă finețea pielii noastre, unghiile noastre și așa mai departe. Este o reflectare a sistemului endocrin. Și totodată spuneam eu că este sistemul reproducător, pentru că este nevoie de puțină afecțiune, o stare emoțională bună ca să ne simțim in the mood for love. Această stare emoțională se manifestă, se reflectă în casa noastră prin instalațiile de apă, scurgeri și canalizare. De câte ori s-a spus, deci știți foarte bine că în București a fost oprită apa caldă pe o perioadă de 2 ani, mai ales în sectorul în care locuiesc eu. Deci când venea, când se pornea, când venea, când se pornea. Câteodată era doar apă rece, asta înseamnă că eram puțin mai reci, mai detașați. Câteodată aveam apă caldă, dar cu țârâita, cu limitare. Câteodată nu aveam apă deloc, asta înseamnă că nu curgea o anumită emoționalitate, că eram mai mult pe practicalitate, că eram mai mult pe a înfăptui lucrurile. Aceste lucruri se pot produce în orice casă, da? Nu facem aici referire doar la București, pentru că mă urmăriți de pretutindeni după câte am văzut. Oricând se produce o avarie la țevi, oricând te inundă vecinul, oricând se sparge o țeavă, oricând s-a produs un blocaj, s-a oprit apa,
nu știu, nu mai circulă corespunzător sau curge apă cu rugină. Toate aceste lucruri reflectă stări ale laturii voastre emoționale. Cum mă simt eu din punct de vedere emoțional? Se poate ca sistemul vostru de canalizare să nu funcționeze. Se înfundă toaleta, se înfundă canalizarea, este nevoie să opriți apa pentru o perioadă că se fac lucrări în bloc. Chiar dacă sunt în bloc, acestea vă afectează. Înseamnă practic că nu există o deversare naturală a emoțiilor, că există anumite blocaje în modul în care vă manifestați emoțiile la exterior. Înseamnă că nu reușiți să vă exprimați emoția foarte bine, că nu sunteți neapărat în flux cu sistemul vostru emoțional, că nu există o curgere lină. Și acum o să spuneți, păi bine, dar sectoare întregi? Da, sectoare întregi. Ce mă interesează pe mine? Cum a resimțit celălalt? Pentru mine, spre exemplu, nu a fost o sincopă foarte mare, că a fost apa oprită. Știu că foarte mulți bucureșteni bolboroseau și bombăneau. Și spun, domnule, eu, pentru că vin de la casă, eu sunt obișnuită. Adică îmi încălzesc 2 cheteluri de apă, o amestec cu puțină apă rece, intram în cadă și îmi turnam apă și mă spălam. Adică este și stilul turcesc de a te spăla. Nu mi se părea nenatural și mă clăteam cu un singur chetel de apă, îmi făceam o baie sănătoasă, mă spălam peste tot. Alte ori mai bombăneam și eu. Ei bine, unul s-a descurcat, altul nu s-a descurcat, așa că felul în care tu te-ai descurcat cu lipsa apei reprezintă starea ta emoțională, nu a celuilalt, da? Așa că nu trebuie să vă gândiți întotdeauna la tot sectorul, ci gândiți-vă cum ați simțit voi, cum a fost pentru voi lipsa curgerii apei. Ei bine, acesta este starea mea emoțională, înseamnă dacă eu sunt în flux cu emoțiile mele, reușesc să mă conectez, reușesc să-mi înțeleg emoțiile, reușesc să-mi percep stările, asta înseamnă că apa curge lin. Ori de câte ori am eu nevoie de apă caldă, spre exemplu, este apă caldă. Sunt perioade în care, taman când eu am nevoie, chiar dacă a fost apă caldă toată săptămâna, taman atunci s-a oprit. Asta reflectă faptul că eu sunt dezorganizată, ne-in-tune sau neracordată la propriile mele emoții. Taman atunci eu m-am zbârlit. Și pentru că eu sunt zbârlită, asta se vede și la exterior. Vedeți voi, această lege a cauzalității funcționează taman invers față de cum oamenii o percep. Unii oameni spun, s-a oprit apa și de asta sunt nervoasă, dar în realitate ești nervoasă și de asta s-a oprit apa. Așa că acestea reprezintă practic conexiunile pe care le putem face între om și casa sa. Și totodată spuneam și că sistemul de canalizare și instalații, da? Toate lucrurile acestea reprezintă starea noastră emoțională. Canalizarea, felul în care eu reușesc să conectez emoțional cu ceilalți. Scurgerile, dacă există scurgeri în sensul că au început să picure apă printr-o instalație, s-a produs o fisurare a unor țevi. Asta înseamnă că am încercat să cuprind în mine anumite emoții, dar ele au început să iasă la exterior. Și acestea sunt asociate adesea cu oamenii aceia care simt că nu mai trăiesc autentic sau se simt deprimați sau se simt triști și totdeauna au pus o fațadă ca să fie strălucitori și buni în fața celorlalți. Și pentru că au pus această fațadă, la un moment dat aceste emoții transpar. Și cum transpar în relația cu celălalt? Ai episoade din acestea în care plângi subit, ai episoade din acestea în care te descarci nervos asupra cuiva fără să-ți dai seama, ai episoade în care pur și simplu te apucă nervii sau ai avut un burnout la birou și pur și simplu n-ai mai putut conține, n-ai mai putut cuprinde în interiorul tău toate emoțiile pe care le-ai avut și ai avut o explozie. Da? Și acestea sunt practic acele fisuri în țevi. Încep să iasă la iveală lucruri pe care noi le măcinăm în interior. Sunt micile ciondăneli, dacă vreți, din casă, care întotdeauna nu reprezintă doar lucrul asupra căruia vă ciondăniți, vă certați cu soțul în bucătărie că de ce a pus brânza în frigider și nu a lăsat-o afară, că de ce n-a spălat strugurii și așa mai departe. Acele ciondăneli în general sunt doar picăturile care ies din țeavă, dintr-o problemă mult mai amplă care se află în întreaga instalație. Și acea problemă poate să fie: nu mă simt validat, nu mă simt observat, nu mă simt iubit, nu simt că sunt iubit cu adevărat, da? Toate aceste lucruri se manifestă practic reflectate în instalațiile de apă, scurgere și canalizare din propria voastră casă. Am început să mă lălăi pentru că este un subiect foarte amplu și mereu mă gândesc așa pe final, oare am mai lăsat ceva, oare aș mai fi vrut să spun ceva, dar dacă voiam să spun ceva și n-am cuprins, voi mai face eu materiale sau voi face postări prin care voi aduce adăugiri și tot felul de alte referiri la această comparație, da? Și știu că sunt foarte multe detalii, că mulți dintre voi îmi spuneți, mi-ați dat informații foarte prețioase pe care le-aș fi luat și le-aș fi
analizat, dar această analiză ține de voi înșivă. Mi-a spus cineva, spre exemplu, că are 2 uși la intrare, fațada reprezintă interfața ta cu lumea ta. Poți fi percepută ca fiind duală sau poți să îți dorești ca oamenii să te perceapă în 2 moduri. Da, adică nu este un mod coeziv în care vrei să fii percepută de oameni la exterior. Așa că aceasta poate reprezenta o dualitate, o duplicitate a ta la exterior. Dar spuneam eu, fațada spune ceva despre exteriorul tău, despre relația cu ceilalți. Interiorul tău este important să fie coeziv. Dacă lucrurile se unesc în interior, înseamnă că tu ești o persoană care este integră și suverană în propria sa existență. Compartimentarea casei, culoarea pereților, toate acestea reprezintă aspecte care denotă foarte multe informații despre noi înșine. Faptul că ai niște compartimente foarte clare, camerele sunt clar delimitate, faptul că lucrurile sunt perfect organizate, indică că ești un om care știe foarte clar ce vrea de la profesie, ce vrea de la viața sa personală, ce vrea de la viața sa sentimentală. Dacă ești un om care le are pe toate la un loc, înseamnă că nu prea reușești să detașezi viața profesională de viața personală. Aduci grijile de la muncă, le aduci acasă. Problemele pe care le ai cu soțul le deversezi și asupra celorlalți, se regăsesc și în fața casei tale, în fața fațadei tale, da? Sunt oamenii care nu reușesc să demarce și să pună un spațiu delimitativ, sunt oameni cu bariere și sunt oameni fără bariere, da? Sunt foarte, foarte multe informații în acest domeniu, dar ține de voi să analizați, luați toate aceste elemente componente pe care eu vi le-am descris și încercați să vedeți cum se pupă asta cu casa voastră și deslușiți-vă cel mai important, aspectele inconștiente ale minții voastre. Ce se află în dulapurile voastre, ce se află în debaralele voastre, ce se află în anexele caselor voastre, ce se află în magaziile voastre, indică practic aspectele voastre de umbră. Poate că în piesele mele centrale, la fațada casei, acolo unde primesc oaspeții, sunt organizat, ordonat, dar aici este dezordine, este mâl, este haos, pentru că este partea care trebuie să mă echilibreze pe mine și în general toată lumea are niște magazii haotice, da? Chiar dacă există o anumită structură, există și lucruri pe care pur și simplu nu știi cum să le organizezi și le arunci una peste alta. Acelea sunt lucrurile neesențiale pentru tine și lucrurile neesențiale reflectă în general umbrele noastre. Noi le ascundem, le punem în înghiere secrete, le punem în întuneric, le ferecăm cu lacăte, le aruncăm în beciuri. Și Carl Jung mai adăuga, pentru că pentru Carl Jung casa era un element foarte important pentru analiza psihicului uman, beciul, subsolul, reprezintă practic conexiunea noastră ancestrală, conexiunea noastră cu strămoșii noștri, conexiunea noastră cu ceilalți. Putem să fim niște oameni de grotă în beciurile noastre, putem fi niște țărani dacă locuiți în continuare la capitală și aveți butoi de murături, ești în continuare conectat la sfera rurală, da? Nu este absolut nicio rușine să fii țăran, dar tu nu ai un spirit de orășan, că dacă erai orășan îți cumpărai murăturile de undeva, nu trebuia să-ți pui butoiul. Aici la mine în bloc, spre exemplu, în fiecare primăvară în luna martie, pute, ghena, era să spun eu ce, pentru că toată lumea deversează butoiul de varză, da? Așa că toate aceste informații indică practic legătura ta ancestrală, originile tale. Tu acolo ești cine ești cu adevărat. La exterior, când ești la suprafață din beci, este locul pe care eu vreau să-l prezint oamenilor. De aceea, foarte mulți oameni care trăiesc la oraș au un spirit rural și trăiesc cu depozite, cu tot felul de roți, cu tot felul de magazii și au făcut șoproane din balcoane. Și alții care locuiesc la sat și care trăiesc mai mult într-un spirit urban pentru că și-au decorat casa modern, pentru că și-au turnat un beton, pentru că și-au făcut niște decorațiuni artistice în curte, etc. Dar sunt foarte, foarte multe informații pe care eu consider că le-am organizat foarte bine, făcând această comparație între corpul uman și locuința sa, din care puteți extrage foarte multe elemente de autocunoaștere prin care să descoperiți cine sunteți voi cu adevărat, privindu-vă spațiul vostru sacru. Acestea fiind spuse, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. La revedere! Pe data viitoare!